Domn caporal, dar nu zice... Caporal! Nu poți să... Eu îți dau curs să te explici. Dar nu te regli la mine că te lipezi de pereți, dar nu te vezi. Domn sergent, nu la dumneavoastră țipam. La ăștia țipam! Că nu le intră nimic în capetele astea, seci! Știți, țipatul stimulează concentrarea elevului. Asta e o metodă de predare. O știu de la un dascăl. Serios? Da. A, vezi, bă? Da, aia țipă mereu la voi și mă rănesc ca să vă stimulez, bă. Dar eu am făcut asta, ați vă dat seama cât de deștept sunt. Eu am făcut asta înainte să știu că asta o face profesorii, mă, deci sunt mai deștept ca ei. Sunteți, domn sergent. Hmm? Și aveți și metodă. Permiteți să continuez? Continuează! Deci, după cum vă spuneam, sunteți proști, bă! Sunteți proști! Pupăză! Excepția care întărește regula! Bă, păi cum să le cuceriți, bă, pe vecine dacă îi lăsați pe alții să vă ia caimacul? Adică voi le vrăjiți, le încălziți și ăia vin direct și le... și le... știu ce le face! Bă, fraierilor, dacă vreți să le cuceriți cu adevărat, trebuie să fiți atenți, bă, la fiecare detaliu! Să vedeți, să mirosiți frumos din cap până în picioare! Dar de unde parfum, domn caporal? Gura, bă! Gura! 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 Metoda de predare, șef. A, metoda, m-am prins, de înainte! Gura, bă! Gura! Gura! O păzăr! De înainte cu explicațiile, nu cu... A, cu... Lasă-l pe gogoașă, dacă nu l-ați nepunit! Lați-l! Bă! Cel mai important este să le vizitați zilnic, bă! Că ochii care nu se văd, se uită, bă, Chiorete, bă. Problema e că ți le mai vizitează și alții, bă. Cu ăștia, ce facem? Păi aveți grijă să nu le mai viziteze! Aoleu! Nu mai vreau, nu mai vreau! Bă, păi și lecția de vrăjeală! Mâine! Până atunci exersați și voi restul! Ce miros? Wow! Ce miros! Mamă, mi-a mutat nasul la spate! Păi normal, treașcă! Tu nu ești obișnuit cu parfumuri de-astea scumpe? Tu cu odorizantul tău de WC-ul! Dar miroase frumos, făi! Cu ce te-ai dat? Ce e? Cea mai scumpă apă de toaletă franțuzească! Mi-am luat-o ieri! Asta e, mă, de parfum ne-am aranjat. Mai rămâne să-i aranjăm pe aia, de vin la grăgiți, și după aia puteți să ne mutăm la ele, mă. Bucăți! Și-a trăit! Jos! Bă, dacă îl mai prind pe vreunul dintre voi la alea de vis-a-vis, vă calcă picioare, mă! Vă dau afară din armată! Bă, s-a înțeles? S-a înțeles eu, dar ce... Bă, ce am ajuns, bă, din cauza voastră să-mi bată apropo superiorii? Să mă întrebe de ce nu pun felinar roșu la poartă? Păi de ce, șeful, nu-i destul la lumină? Felinar roșu e o aluzie la bordel, gomașe! Da, să trăiți. Bă, să nu dea naiba să fac un control inopinat și să vă găsesc la alea că... Au cereșe, mă! Ce ne facem, domn sergent? Ce ne facem? Ne facem, băi, vezi de treabă. Mai țipă și el, bă, ați uitat metoda, bă, se exersează. Tot de la dascălul. Da-ți! Scuzați, metoda, exersam și eu. Cu cine mai pot? Exersează, exersează. Ce faci, pupăță? Doamnă, nu mai pot, doamnă, nu mai pot. Păi de două luni de zile o facem aproape zilnic. Și ce îmi spui mie? Dacă nu ești în stare să mă lași gravidă, dă-i bătaie dacă vrei să scapi. Dar nu mai pot, nu mai am... Vai de capul tău! Noroc că m-am gândit eu la toate. Ia! Ce-s astea? N-a afrodisiace. Ce crezi, că o să stau după tine până îți vine ție cheful? Ia, dragă, mai multe, că avem destule! Doamnă, dar nu e periculos? Ia, mă,
ia mai multe! Vrei să ne prindă bărbatul-miu aici? Hai, mă, trașcu, da, bine zi, l-ai luat? Da, șeful, l-am luat! Ta-da-da! Aoleo, șeful, dacă îi consumă toată sticluța lui nebun, aia face scandal, ne rupe. Mai tași, dracu, în gură, Kobe! Îl tragi că-l coage! Poftiți, șef! Ia ține-mă aceea! Ia, bă! Băi, idiotule, ce-ai făcut, mă, ce-ai făcut? Ești golistic, afeti, mă, norodule! Păi cu ce ochi mai am eu să mă întâlnesc față-față cu ea, mă? Cum pot să mai dau eu ochi cu ea, mă? Păi eu, șefu, am gălit-o, că nici măcar nu mi-am dat măcar cu o picătură! Vreau și eu să miroși frumos, sau cu ce fac? Vrei să miroși? Na, mă, ia, mă, miroși, mă, da! Miroși frumos, mă, da, mă, da, mă, da, mă, da! Ia, mă, miroși frumos! Păi și cu asta ce face goară, șef? Păi umpleți-o, că voi ați golit-o. Ce mă întreb pe mine? Nu mai e nimic, domn sergent. Nici măcar aftershave nu mai avem. Auziți, bă, știi ce mă întreb eu? De ce mama dragul spune nu-i parfum în ea când pe sticlă scrie apă de toaletă? Păi și ce punem, domn sergent? Păi pune ce scrie pe ea, mă, adică apă de toaletă. Și de unde luăm noi, domn sergent, apă de toaletă? De unde? Bă, la proste, de toaletă, bă! Păi da, toaletă, de ce are în ea? N-are apă de toaletă, are în ea? Oh. Genial! Da, șef. Da, asta nu miroase a parfum, șeful. Păi trage apa, deșteptule, că vine miros de dezodorizat din... bazinul de la veceu! Auziți, mă? Ce nu, eu nu pot să conduc până la București. Zice, haide să... Wow! Dar aveți dotare, nu glumă! Deci eu vorbesc singur. Tot la astea sunteți. Mai arăt eu vouă. Marfă, mă! Dacă nici cu franțuzescu ăsta nu le dăm gata... Uai-lei! Auzi, mă, celule, ia zi! I-a spus la loc parfumul fetii? L-am pus, șeful, dar nu prea seamănă. Nici la culoare, nici la miros. Domn sergent, ia să-l hândrălăi la... Uai, o gogoașă, dă repede fuga în curte, adu 3-4 târnuri alea cu coada aia lungă așa, dacă nu-i nebunesc pe ăștia, dacă mai prind pe o dată, să nu zici mie mărlanu, auzi? Da, să treci. Dă-i drumul! Ajunge pentru azi? Chimiar pastilele ale naibii să-mi fie! E, lasă că vă dau gagici de nu vă vedeți! Bine, am înțeles. Foarte bine, fete. Dacă ați înțeles, luna asta cu chirie și întreținere face... Mă, mă, bate joc de mine! Ce-a zis eu, mă, să... Da, ce-au făcut, domn comandant? Ce-au făcut, domnule comandant? Că le dau afară imediat. N-am făcut nimic, n-am făcut nimic. E o confuzie, știți? Atunci, dacă e o confuzie, de ce dați buzna pe aici? Vreți să-mi stricat relația? Vreți să-mi fuge chiriașele?
Ce se face? Vreți de azi să mergem la proces? Mă scuzați, am crezut că... Dar plec imediat. Nu vă mai deranjez. E, și dacă mai veni ăsta ție la fete, să mă scuipați pe mine în gură, mă. Hai, tu treceți în dispozitiv, treci pe la ușă. Ia. Uite-l. Dacă nu mai pot fi, te are erecția, naibii să-ți fie, lasă-mă! E George, repede, pe geam, pe geam, că ne omoară, ieși! Ce ai pățit, dragă? M-a bătut Mișelește, italianul l-am puțit. Care italian? Proprietarul unității. Și că-i deranjez clientele. Dar lasă că-i arăt eu lui. Ce n-ai pe miroase mă așa de rahat? Ce puresc mă eu? Unde mi-e parfumul că vă omor pe toți? Ăsta e, uite, ăsta de la tine de mână. Ăsta e albastru! Unde e parfumul meu? Gogoașa l-a consumat. De o mormă! Nu e, nu e o fată, șefa! Nu e! Gata, ho, nebun, ho! Că ți-am pus altceva mai bun în loc. Ți-am pus o apă de aia de toaletă în o nouță. De aia care reclame. Cu care poți să-l cucerești pe Pantera pe loc. Vă omor, mă, vă omor! Unde te grăbești, păpușă? Dar ce bine miros! Ce mai bine? Așa un damp cuceritor de... Cred că o să sar pe tine, de fapt o să și sar! Păi doar una, doamnă? Doar una, că nu vreau să pățin ca ieri. Mă atași tu pe mine pe la spate, macaronar împusit, a? Ți-arăt eu ție, mă. Pașivește, a? Ne las că ți-arăt eu ție. Unde ești, mă, lașule, mă? Hai, mă, dacă ai sânge, mă! Pe cine căutați? Unde e? Cine? Mascalțone, italianul ăla fricos! Ah, domn proprietar? Da, s-a ascuns, nu? Unde ești, mă? Dar nu e aici, nu vine azi, că nu avem banii de chirie. Nu, mă, dacă nu-i rup picioarele broscarului. Domn sergent, iar a venit! Bă, frate, nu, că stai masochist, hai dați cu mine goaze, dacă nu-l crăb. Îl crăb! Pupăză! Hai că m-am dat cu parfum! Pupăzel! Bine? Tot pun eu mâna pe el! Uite-l! Te omor, macaronare! George, păi așa repede, nici n-am apucat să... Repede, repede! Hai, pe fereastră! Du-te! Ieși! Ce faci, dragă, acasă? Iar m-a omorât nenorocită la de italian! Ce bine că ai făcut patul! Ăștia și-au bătut joc de mine! Atracție pe dracu!
Ah, mirosul ăsta! Hopla! Chiorete, mi s-a terminat parfumul! Mai vreau puțin, te implor! Ce parfum fai, fată? Ăla care nebunește bărbații! Care mi l-a spus voi în sticluță! Bă, tu ești trala, la ăia și-au bătut joc de tine! Ți-au pus apă de toaletă! Exact! Apă de toaletă! De unde iau? Mai vreau și o puțină! Din toaletă, toanto! Din toaletă? Da, mă, trage apa și vine! Ce te uiți carața la barieră? Păi tu nu știi cum funcționează closetul? Că atâția ani, nu-ți e rușine? Adică au ascuns-o în... Wow! Ce ascunzătoare genială! În vas și când tragi, curge... Wow! Ce-mi permise, zice băiatul, așa era... Șeful! Ce mă, Chiorete, mă? A venit Hândrălău! Aoleu, mă, că de data asta, dacă nu-l crăp, eu să nu zici mie părme, mă! Domn Sergent, știi ce mă gândesc? După ce-l prindem, să-l băgăm la carceră și să-l batem 12 cu 24. Corect! Hai de mine, bă, firalele dracu de afrodisiace, dacă mai pun eu gura... Ah, aici erai fiară! Da? De când te caut? Stai, dragă, lasă-mă, că n-am niciun chef! Păi cum n-ai chef, dragă? E tot parfumul ăla, uite, simte-l. Lasă-mă, lasă-mă, că n-am chef, n-auzi! Auzi? Dacă e prea puțin, spune-mi, că uite, mai îmi dau, uite! Simte! Vezi mai bine? Băi, idiotule, n-ai veceu? Marș imediat acolo! Nu l-am veceu, șeful! Marș! Ionista sună, sună la asta, zice, putem să venim pe la voi? Deci ai venit, nemernicule! Bine? Să te mă cu masca, mă, că nu are acum! Bă, ai nebunit ăsta! Bă, ia zi, bă! Ajută! Mă, spărșivește! Bă, ajută! Comandant! Domn comandant! Ce s-a întâmplat? Ia-ți de mă, că mă mori! Ololo! Ololo! Ajută să-mi brevesc! Băi, ăsta vrei să le ore! Ce s-a întâmplat, patroane? S-a întâmplat la cap! Ajută-mă, ajutor, ajutor! A, deci e agresiv, bazochist, răbii, să vezi ce-i dau în goarnă! Dă-i trașcă, dă-i arhivar focul, dă-i la stomac, dă-i la joare, la față. Stai mă că mă rup pe mine. Dă-i mă altă dată să mai vii să te repezi cu sabia. Stai mă că mă rup și pe mine mă pătrui. Ho, gogoașă, pune. Ia de-i sacul jos de cazul de care-i prostul mă. Ia. Au, mamă! Rămâneți cu noi, revenim imediat. Unde sunt aici? La spital, șeful. La spital? La spital, la spital! Așa rău m-a bătut nenorocitul. Nu v-a bătut nimeni, șeful! Ați avut accident! Da!
V-a călcat mașina când ați coborât din tramvai pe pista de aterizare din port de la Babele. Glumă? Da. Ce ne facem, domn sergent? Stați, bă, liniștit, să mai răgnește și el așa, ca să exerseze metoda. Voi n-ați văzut? Tot de la dascălul ăla, domn sergent, nu? Taci! Metoda, mă scuzați. Ok. Nu dai și mie să faci și două ture cu ea. Păi cum? Cu plăcere, domn sergent. Păi hai! Da, nu se poate. Și vorba asta, mă, nu se poate. Domnul comandant a ordonat să nu se urce nimeni în ea, în afară de el. Păi și ce mai spune cineva, vezi că nu suntem decât noi doi, ci să... Domn sergent, dați-mi și mie o fum, vă rog. Da. Mulțumesc, sunteți foarte amabil. Cu plăcere. Dați-mi și din țigară acum, vă rog. Hai să încerc. Da. Nu, domn sergent, adică eu ziceam să-mi dați să trag eu din țigară un fum. Ia mă, că mai nebunit ea și trage. Mersi, șef. Nu de acolo, de la capul ăla. Păi ce, mă bălesc cu toți militarii pe același cap de țigare, mă, că se bag una de... Ia! Bă, prostiți, mă, trași, ca-ți glumi, măi! Uitați, glumi, mie, aș putea să scoți și un dividiu! Mulțumesc! Ajunge! Ia uite cât ai fumat de... Bă, tu vrei să-ți dai dracu plămânii, mă? Bă, plămânii militarului e ca carburatorul la mașină, mă, dacă se fude, nu mai funcționează militarul, de dracu, cu rata, cu tot. Hai să bate! Ia zi, mă, fantame! Ozeneu, cum are, mă, comenzile? Nu mi-ară și mie. E tot că la... Bănuiesc că dacă e de la armată, e comenzile că la armată. S-ar trăitea, trâși, chestii de-astea. Bagi marșarier la locomanda, de-astea. Domn sergent, nu mai încercați.
că oricum nu vă dau, nu v-am spus. Hai, bă, ce ești, bă, așa, bă, că nu-i spune nimeni lui șeful, bă, că tu nu-i spui, eu nu-i spui că ești implicat. Ha? Cine să-i spui? Cum adică, domn sergent, eu? Mă, credeți pe mine în stare de așa ceva? Da, vă ghir. Vai de mine, dar sunt jecnit, domn sergent, până peste poate. Eu sunt mormânt, nu mă știți ce naiba. Nici nu știu despre ce ați vorbit, am și uitat. He, vă zici, că nu-i spune, tu nu-i spui așa că ești implicat, eu sunt implicat, ăsta-i mormânt, pe ce morții vorbește? A venit o idee, dacă tot luați mașina, ce-ar fi să le plumbăm și pe gagicuțe cu ea, hă? Păi cu mândrețea asta sigur ne dăm pe spate șeful. He? Corect, bă. Care e gagicuța? Așa, zi. Bă, Chiorete, lasă dracu pixul ăsta, că e declarație de dragoste, doar nu vrei să-i o citești. Dar dacă uit vreun cuvânt ceva, mă pierd. Stai-mă așa, zi după mine. Dragă Lori. Dragă Lori. Pune-mă naibii mâna pe fată ca să simtă și ea căldura momentul. Ce naibii ești, eunuc? Da, mă, lasă-o că o să pun mâna pe ea, nu pot să pun mâna pe tine. Când o fi momentul, pun eu mâna pe ea. Și așa mă stresez acum cu coreografia asta când eu sunt alandala în capul meu cu textul. Bine. Bacă mai departe. Bine, bine, bine. Deci, tu ai intrat în viața mea ca o rază de soare. Tu ai intrat în viața mea ca o rază de soare. Așa. Mi-ai luminat existența cu chipul tău. Da, să trăiți. Am înțeles. Cum vine, îl testăm, da. Dar nici nu se pune problema, șeful. Pază 24 din 24. Exact. Am înțeles. Să trăiți. Iepuraș! Ordonați! Ai grijă, că trebuie să sosească un echipament strict secret de la NATO. Te ocupi personal să ajungă la mine în birou. Străiți! Liber. Mă așez în genunchi. Așa. Inima mea ți-aparține. Te iubesc. Bravo, mă, trebuia să vină și momentul ăsta. Bine măcar că acu' e legal. Vă las, să nu vă deranjez pasul. Te văzut, bă, pupăză. Lasă-mă, lasă-o pace, bravo, bravo. Ai văzut, mă, că poți? Aranjează-te, că mă duc să o chem acum, da? Stai puțin, unde? Când nu sunt pregătit, lasă-mă. Bă, Chiorete, dacă mai lălăi, uiți textul și ești varză, da? Bacă, bă, cu tupeu. Tupeu. Lori, vino puțin la noi, te rog. Imediat. Hai că vă las singur. Stai, dracu, aia, cică bleșin. Unde mă las singur? Ce e, mă? Te ascult? Chiorete vrea să zică el ceva. Vreau să te întrebe dacă nu joci cu el un șeptic de seară. Să mă întrebe, nu? Da. Să te întrebe. Să te întrebe. A plecat? Da, da. Auzi, mă, tu nu ești fătălo. Ești regele fătălăilor din România, mă. Hai, mă, lasă, zi ce ai zis. Ce am zis? Nu ești nimic important. I-am zis că ești mort după ea și vrei să-i faci o declarație de dragoste. Ce stravăn, păi... Cum mai dau eu cu ochii cu ea, că o să-mi fie rușine de o să intru în pământ? Vai, ce noutate mi-ai spus! Bă, trașcă, mă! Nu ești tu prost degeaba, mă! E, șeful, vedeți? Ce mă gândesc, dacă văd gagicile mașina asta... Păi, de capul, îți dai seama, le dăm pe spate, mă! Dar nu oricum, le dăm pe spate, pe bancheta din spate, mă, mă trage! Da, ce face? Stai, că nu-i chiar așa. Păi nu avem noi norocul să pupăm cheile de la domnul comandant. Bă, da, prostiși, mă. Cum adică? Păi cine a zis, bă, că mergem să-i le cerem? Mai vin acasă. Vă gândiți cumva să... Bineînțeles, mă, și după ce plimbam pițipancele cu...
OZN-ul? Aduce cheile înapoi, le punem pe bilă, nu știi nici dracu că am fost noi, mă, cu mașina. Super idee, domn sergent, super! Adică stați că nu e chiar așa de super, că nu prea se poate. Nu știți dumneavoastră că atunci când nu sunt cheile la Van Damme, sunt la domnul comandant pe birou, exact sub ochișorii lui, cum să-i le luăm, mă? Nici omul invizibil nu poate. Luată-o pe la șeful adunarea! Hai că poate... Trece, mă! Ați nimic, la loc! Da, Gogoașe, unde e? Vine imediat șeful. Mă rog, nu putem să stăm după el. Dar care-i problema? A, vreți să ne dăm să vă spălăm mașina? Dați-mi chile! Bună! Trebuie-am tăcut! Și ascultați-mă cu atenție. Departamentul de Cercetare și Inovație al NATO a conceput un echipament special care le permite trupelor de desant infiltrarea în spatele liniilor inamice fără a fi reperate. Domn comandant, adică o să fie și soldații așa cum sunt avioanele alea invizibile? Exact, Rașchi. Cum arată echipamentul ăsta, șeful? Iete așa, Chiorete. Adică parpalacul ăla te face invizibil? Te face, sergent, dar nu invizibil. Te face doar nedetectabil pentru ochiul uman. Wow! Ca predatorul ăla din film. Așa, așa. Băi, misiunea noastră este să testăm echipamentul și să raportăm dacă funcționează. Iepuraș, îmbracă-l. Wow! Unde? Iepuraș, du-te până la ușă și înapoi. Să trăiți. Mă scuzați, șeful, dar am făcut... Stai, dracu, mai ușor, tâmpitule! Au! Iepuraș, dezbracă-te! Șeful! Aga e... Ați văzut, mă? Exact asta o să fie și reacția inamicului. Ce părere aveți? Wow! Vă dați seama ce putem face cu asta, mă? În asta nu mă vede nici naiba când iau cheile de la mașină. Nu? Hai că dacă sunt invizibil, nu o să observe lorii că roșesc. Wow! O să creadă că-i vis când o facem. Ce ai, fată? Ți-a intrat ceva în ochi? Șeful, putem să-l încercăm și noi? O să-l încercați, mă, dar numai la mine în birou, mă. Apropo, vreau pază 24 din 24. Eu prima, am zis. Ce faci, frate? Fura! Cine mai mare gradația, făi? Cine, sergent? Eu zic că dumneavoastră sunteți cel mai mare grad, dar nu se face ca dita mai colonelul să stați de pază la un amărât de halat să faceți planton pe zăpoate. O să facă pupă, zăma, că e cel mai cu capul pe omeri. Nu ca voi, mă! Că v-am nebunit de cap fufele alea. Și cine știe ce tâmpenii mai faceți? Nu e adevărat, șef. Pe mine nu m-a nebunit nimeni de cap. Eu le desfig. Le desfig. Le desfig. Cum să zice, mă? Desfid. Le... Mă rog! Hei, am stabilit. Popăză. Arăți! Ia-l! Șefurică, mai sunteți aceea? Nu mai e, domn sergent. Hai, mă, pupăză, știam, dar am vrut să te verific. Hai că am venit să te schimb, treci, nu te stai odihnești că rămâi în locul tău. Îmi pare rău, dar am ordin ca până mâine dimineață să nu mă mișc de aici. Mă, pupăză, ție nu ți-i știi somn să te odihnești un pic, te duci să nani-nani și eu rămân în locul tău, că tu știi, mă, că eu am grijă de soldații care e sub ordinea mea. Am înțeles, dar ordin nu e ordin. Dar nu toată și culcă-te, mă scoți de sărit, te mă enervezi. Doamne, ce nu mă face să fac gust de armă? Tu mie, mă, să mă agust, dar să mă împuși tu pe mine, mă, care ți-am fost ca un tată, mă, nenorocitule, dar am ajuns să-mi pui arma la tâmplă, mă, mie, mă, așa... Popa, stai de la cu locul, păi, mă, faci vreun accident, păi, dă-mă încolo, te-ntragi în cap, tu nu vezi că ești obosit?
Nu mai faci față serviciului de pază, moșele zboară prin încăpere și vin încet pe la gene să te adormă, să fâng, și să-l chidă ochii și adorm. Și... Domn sergent! Stai dracu că m-ai și speriat când îți mă luați în somnul. Vă rog eu, nu mai insistați, nu mai insistați! Bine, pupăză, mai vorbim noi. Păi ce mă luați în somnul? La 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 Invizibil nu roșea niciodată. La ora asta? Păi nu-i comandantul acasă? Aoleo! N-a belea! Lasă că decât să o iau ăștia, mai bine o iau eu. Am făcut, fraiere! Ce cauți, mă, aici? Dar tu ce cauți? Păi, eu... Pupă să te spart dacă opa! Șeful! Dă-te! Eu sunt doamnă, m-ați chemat. Ce dragă? Te-ai necat! Te-ai necat! Gata, nu mai pune niciunul mâna că vă sparg! Care l-am echipamentul că te crăp? Domn sergent, dar nu l-a luat nimeni, că dacă îl lua, acum era invizibil! Asta ești tu, dreptate. Dar gogoașă unde? Aha! Gogoașă! Parcă era și el când a început bătălia, nu? Gogoașă! Oriunde ai fi, scoate-ți imediat echipamentul că te calc în picioare! Auzi, mă, idiot, eu cu cine vorbesc? Măi, nerva! N-apoi, domn sergent, eu cred că vă sfidează ăsta. Așa, mă? Las că ți arăte ție! Ia, lasă-mă după el! Pune-i, mă!
dacă e la tine, mai n-am una, mă! Da, da, să ții trecea, mă! Îmi faci tibita asta, mă? Dar nu vrei tu să te schimbi eu aseară, ai? Domnul Sărge, l-am luat ca să-l protejez de... De cine, mă? Ha? Vezi când o să fost o pușcăria când îi spune lui șeful. Nu, nu, asta nu! Vă rog, eu nu m-am nenorocit să nu-i spune! Pușcăria o să-mi fost, îi spun eu! Nu! Mănâncă pușcăria nu. Sau... Ar mai fi o variantă. Hai, bubă, să ia. Fire pix, pune mâna și scrie. Listă. Eu sunt primul. Așa? După care urmează Trașcă. A, domn sergent, da, dacă rezolvați dumneavoastră combinația, eu nici nu mai am nevoie. Trași, mă, nu fi fraier. Ia acolo, că nu știi când ai nevoie. A, aveți dreptate, șeful. Când intră la duș. Da, da. Bă, să treci data, ora, când are dreptul fiecare. Că nu vreau să avem discuții după aia, da? Mm. Foarte bine. Ăsta rămâne aici. Mulțumim, fraie, ție botul cu tot cu șeful ăsta al tău, bă. Tâmpitule. La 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 i la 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 la. Bă, măi. Popăză! Alo, da. Dragă, ți-am explicat toată noaptea că... Ce sta fi femeie, ești copil? Stai acolo liniștit. Exact, da, da. Ce semne, dragă, mai mă lași cu semnele tale, știi ce? Păi și eu de unde să știu ce-a fost? Da, a venit omul invizibil și te-a... Unde-i pupa seama? Mă, nu ți-am spus să păzești? Aliera că mă calcă picioare! Hai, ia mai pupa, mai! Băi, vă întreb o dată! O singură dată! Cine a umblat la echipamentul din biroul meu? Cine, mă? Nu e... Nu e șeful, nu e! Rămâneți cu noi, revenim imediat. Șeful, nu mai pot! N-am făcut nimic, șeful! Sunt nevinovat! N-ai făcut nimic pentru că n-ai apucat, mă? Dacă nu intram eu în cameră, abuzai de nevastă, mă! Violatorule! Decupă-să! Și te oprești când o să ieși de aici! Apropo, mai dă-ți și ție din când în când câte una! Nu mai dați că nu mai pot, nu sunt de vină cu nimic, n-am făcut nimic! Ce să fac, Gogoașă? Ordinul e ordin! Asta e! We'll be right back.
echipamentul ăsta, domnul șef. Și cum arată? Până că am uitat partea asta. Prea atent la ce am zis pe coadă, am uitat mijlocul. Hai mă, gata, am râs, am primit. Hai măi, ne vedem în joc sau care treaba, că nebunesc. Adică, Barbaracul ăsta te face invizibil, bre? Te face, sergent. Dar nu invizibil, ci doar imperceptibil pentru ochii umani. Wow! Ca predatorul ăla din film, parcă. Parcă da, cam ca la fi și tu ai, vorbim și tu ai dat-o ca dragul, că nu era, te face, o te face.